microfonul. Te simte pe Facebook la mine, la ce? La mine pe Facebook. Nu e pe Facebook. Da. Pe curte? Michael Ben Hur. Da. Michael Ben Hur. Să începem popasul pe care îl facem aici, în locul în care urmează să așezăm în pământ sicriul cu trupurile însuflețit al fratelui nostru Leu Ionescu. Și înainte de a cânta prima cântare și înainte ca fratele Valericu Popa să deschidă cu rugăciune întâlnirea noastră, permiteți-mi să prefacez tot ceea ce vom face aici, citind câteva cuvinte din Cuvântul lui Dumnezeu, din Psalmul 90, o rugăciune a lui Moise, omului Dumnezeu, un om care atunci când scrie aceste rânduri a acumulat și acumulase nu doar ani, ci și multă înțelepciune.
Psalmul 90, o rugăciune a lui Moise, omului Dumnezeu. Doamne, Tu ai fost locul nostru de adăpost din neam în neam. Înainte ca să se fi născut munții și înainte ca să se fi făcut pământul și lumea, din veșnicie în veșnicie Tu ești Dumnezeu. Tu întorci pe oameni în țărână și zici, întoarceți-vă, fii oamenilor, căci înaintea Ta 1000 de ani sunt ca ziua de ieri care a trecut și ca o strajă din noapte. Îi mături ca un vis. Dimineața sunt ca iarba care încolțește iarăși. Înflorește dimineața și crește, iar seara este tăiată și se usucă. Anii vieții noastre se ridică la 70 de ani, iar pentru cei mai tari la 80 de ani. Și lucrul cu care se mândrește omul în timpul lor nu este decât trudă și durere, căci trece iute și noi zburăm. Dar cine ia seama la tăria mâniei Tale și la urgia Ta, așa cum se cuvine să se teamă de Tine? Învață-ne să ne numărăm bine zilele, ca să căpătăm o inimă înțeleaptă. Amin. Prima cântare ne reamintește că niciunul dintre noi pe pământul acesta nu suntem veșnici. Suntem trecători, suntem călători în periplul către țara de sus. Aici, călători suntem sus, în țară. Dumnezeule mare, în aceste momente dorim, Doamne, să fii alături de familia îndoliată, de familia care este încristată, de familia care și-a condus pe ultimul drum pe cel drag din familie. Te rugăm să-i binecuvintezi. Te rugăm, Doamne, gândul că într-o zi se-l vor întâlni în veșnicie, să fie pentru ei o mângâiere. Dorim, Doamne, să binecuvintezi copiii, să binecuvintezi familia întreagă, și să-i ajuți, Doamne, să-ți rămână credincioși cât vor trăi pe acest pământ. Mulțumim pentru fratele Ionescu, care a fost un exemplu extraordinar pentru familie, pentru credincioși și pentru biserică. Te rugăm în continuare să rămâi cu noi astăzi și cât vom trăi pe acest pământ. Amin. Amin. Iubită familie, în succesiunea slujbelor funerare, organizate cu prilejul despărțirii de fratele Nelu Ionescu,
Iată ne ajungi la ultimul capitol, aproape de momentul în care sicriul cu trupul neînsuflețit al fratelui nostru urmează să fie așezat în mormânt. Dar și în aceste momente, sau mai ales în aceste momente, încredințarea noastră este că nu acesta este sfârșitul existenței fratelui nostru. Că dincolo de noaptea morții, există o dimineață frumoasă și glorioasă a învierii. De aceea, împreună suntem adunați și în locul acesta, pentru ca, pe de o parte, să deplângem durerea despărțirii, dar, pe de altă parte, să celebrăm viața unui om credincios, care și-a dedicat viața lui Dumnezeu, slujirii, care s-a investit pe sine în echiparea atâtor tineri, ca să învețe să laude pe Domnul. Suntem aici pentru ca să afirmăm din toată inima credința noastră că despărțirea nu este finală și prin toate acestea să ne închinăm lui Dumnezeu și să spunem cum a spus odinioară Iov, omului Dumnezeu din vechime. Domnul a dat, Domnul a luat. Binecuvântat să fie numele Domnului. Amin. Amin. Unii au venit de departe pentru ca să vă fie aproape în aceste momente. Printre ei se numără și fratele Nelu Pavel, cumnat, care a venit tocmai din Texas, de la Houston, și în câteva momente, după ce voi citi un mesaj pe care l-am primit din țară, am să-l rog pe fratele Nelu Pavel să vină la microfon și să ne împărtășească câteva gânduri, câteva amintiri decupate din viața fratelui Nelu Ionescu. Dar, așa cum știți, vestea plecării fratelui Nelu a îndurerat inima multora și din țară am primit un mesaj din partea unui prieten drag al fratelui Nelu, al familiei. Este vorba despre păstorul Bisericii Providența din Ferentari, fratele Oti Bunescu, fratele Oti Bunaciu. Îngăduiți-mi să dau citire mesajului pe care l-am primit din partea dumnealui pentru dumneavoastră. Iată ce scrie fratele Oti. L-am cunoscut pe fratele Nelu Ionescu de când eram copil. După ce am crescut mai mare în biserica din Ferentari, fratele Andrei Ionescu, tatăl fratelui Nelu, era dirijorul orchestrei de mandoline și o persoană cu mare influență asupra vieții mele și a multor tineri din biserică. Alături de fratele său de corp, Mircea Ionescu, fratele Nelu a cântat mulți ani în orchestră și a susținut lucrarea orchestrei din Ferentari. În timp am devenit prieten și împreună cu alte persoane am constituit o formație de mandoline cu numele de Pelerini. Împreună am mers în misiune, cum se spune atunci, și am vizitat multe biserici din țară în care am cântat spre gloria lui Dumnezeu. Pe lângă părtășia în lucrarea de slujire, am petrecut multe zile împreună cu fratele Nelu în drumeții prin munții din țară și jucând fotbal. Ocazii cu care încercam să evangelizăm alți tineri. Deși după plecarea fratelui în Statele Unite, întâlnirile noastre au fost mai rare, prietenia a rămas. Și ne-am întâlnit ori de câte ori am avut ocazia în diferite călătorii pe care le-am făcut la Chicago. Am apreciat pasiunea pentru slujirea prin orchestra de mandoline pe care fratele a păstrat-o. Am urmărit îndeaproape încercările de a înființa orchestre de mandoline în diverse locuri care și-au dorit acest lucru. Ultima oară l-am văzut pe fratele Nelu Ionescu cu ceva ani în urmă, când a venit la București în vizită la biserica noastră. Am înțeles că după acea vizită situația de sănătate a fratelui s-a înrăutățit și că în ultima perioadă a fost în suferință. Acum, când sărbătorim viața fratelui Nelu, îi mulțumim lui Dumnezeu pentru darurile cu care l-a înzestrat și pentru dedicarea cu care le-a folosit în lucrarea de slujire. Mă rog ca Dumnezeu să binecuvânteze familia îndurerată, pe sora Mariana, copiii, nepoții, pe fratele Mircea și pe toți cei care l-au prețuit pe fratele Nelu și care au pierdut un prieten.
fie ca Dumnezeu să aducă mângâiere în viața tuturor prin prezența sa. În numele meu, al Camelia, lui David, a colegilor păstori și a fraților și surorilor din Biserica Providența, transmitem condoleanțele noastre celor care rămân în urmă. Cu prețuire în Hristos, pastor Otniel Bunaciu. Și acum, ridic la microfon pe fratele meu. Stimați, dragi și surori, onorată asistență îngloriată, sunt cumnatul meu, Ionescu, și am să depanez câteva amintiri care le voi face în faptul că am fost, am copilărit împreună, ne-am jucat împreună în aceeași curte a bisericii, am făcut armata cam în același timp, eu am făcut la aviație, la securitate, trupe de asalt și sunt foarte mișcat și sunt emoționat de tot ce am să vă spun. În 1976, la Logona, care am avut-o, a fost și el prezent, a fost invitat și am văzut că îi place de cumnată mea, de Mariana, și am zis, hai să le fac cunoștință. Și este un moment important care cred eu că l-am făcut și am făcut pentru familia noastră. De asemenea, am împreună cu el, am demarat orchestra de mandolină din Biserica Edin Park, atunci păstorită de Alexa Popovici și fratele Valentin Popovici, în 1991, aprilie, și totul a durat până în 2005, octombrie, noiembrie, nu mai știu exact. Dar fratele Nel nu s-a lăsat și a continuat activitatea de orchestra de mandolină și în biserica de Neșland, păstorită la vremea aia de fratele Tămășan sau, nu mai știu cine, fratele Ionuț Tămășan. Fraților, ne pregătim toată viața pentru momentul ăsta. Și tot nu suntem pregătiți. Dar vreau să vă spun ceva ca o încurajare. Când ajungem în momentul ăsta, lawyerul, Iisus Hristos, avocatul apărării noastre, se înfățișează înaintea Tatălui și spune, Tată, și pentru ăsta a murit. Deci, avem o certificare, este mijlocitorul nostru alături de el. Deci, încă o dată, vă mulțumesc pentru răbdarea care ați avut-o cu mine, pentru scurta amintire care m-a avut. Sunt multe lucruri de spus, dar astea sunt cele mai importante momente și mă rog încă o dată ca Dumnezeu să mă mulțumim cu toți care sunteți afectați, inclusiv eu care sunt și eu afectat de această dispariție a unui amus. Și mă rog ca Dumnezeu să fie în continuare cu noi, toți să ne dea pacea Lui și să ne mângâie în momente ca acestea. Amin. Mulțumim fratelui Nelu Pavel. Mai cântăm o cântare, o cântare pe care, în mod deosebit, familia ne-a cerut să o cântăm împreună în ziua de astăzi. Mărețul Har m-a mântuit pe mine din păcat. Și după ce vom cânta această cântare, vom asculta cuvântul lui Dumnezeu, citit și propovăduit. Yeah.
ți este biruința? Moarte. Unde ți este boldul? Moarte. Boldul morții este păcatul și puterea păcatului este legea. Dar mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. Amin. Și nu sentimentele noastre și viziunea sau percepțiile noastre formează sau fac legile și altcineva. Suntem, cum spun catolicul Alexandru, suntem vârâți într-o taină care ne depășește. Ne depășește. Totuși, după un timp o să dăm dreptate lui Dumnezeu că El nu greșește. Acum e greu. E greu. Și eu cer scuze că aseară trebuia să vă spun povești frumoase cu Melu, dar pastorul a ridicat așa de tare ștacheta că nu mai puteam să vă spun când ne-am pautat noi la foc. Vă spun acum. De fapt, chiar vă spun un episod. Prin anii 80, la început, Melu ne avea la suflet în sensul cel mai pozitiv cu putință și ne-a făcut rost de bilete la Mangalia sau Jupiter pe acolo și el era angajat, eu nu aveam niciodată un statut pe lumea asta și sper să nu o am niciodată. So, mi-a dat bilete de sindicat, le-am plătit totuși, nu am fost, am datorii la voi. So, fiindcă erau perentariști și toți fotbaliști, și Stelicul și toți, m-au băgat și pe mine acolo la mijloc. Jucam pentru o miză grozavă, cât mai puțin nisip în ochi. Și un cetățean, foarte convins că de meciul ăla depinde viața lui, mi-a făcut un faul sau m-a faultat așa de rău că am stat pe tușă, nu chiar pe un macăr, dar macăr destul de mult. Și după câtva timp, am primit la meciul ăla că nu se terminase și nu puteam pleca singur spre hotel. Melu apare de nicăieri și face un faul la acel cetățean grozav că toată plaja s-a ridicat în picioare. Domnule, noi suntem amical aici, nu suntem pentru divizie. Și răspunsul meu a fost... El a fost prima oară și ultima oară în viața mea când mi-a luat cineva apărare. A spus, dar el de ce l-a faltat pe bun? De ce l-a faltat? Nu mi-a plăcut că l-a faltat, că asta era ochi pentru ochi și dinte pentru dinte. Dar mi-a plăcut că avem acum o prietenie legată puțin cu ața albă, da, era. Și doi, aveam un punct de pornire. Hai să pornim de la asta și să mergem ceva mai departe. Și cred că Nelu n-a mai faltat pe alții după asta. Sper. Ieri m-a venit un verset în cale care mi-a plăcut. De fapt am să vă spun doar câteva versete. Ăsta a fost, nu fi prea neprihănit. Știe cineva ce înseamnă asta? Nu fii prea neprihănit, dar nepuștit, ca să nu te pierzi. Păi de obicei nu foleam pe verset, nu înțelegeam eu ce filozofie la Solomon, nu fii prea neprihănit, se poate prea neprihănit? Și știi ce am înțeles? Dumneavoastră știți? Thank you very much, suport beton. Fii atent. Cred că omul, când zice că a ajuns undeva și nu mai trebuie să se smerească, pocăiască, în sfârșit, convingă pe sine că sunt compartimente la care poate să crească, el deja e în ochii lui prea neprihănit. Mm-hmm. Și cum știi că un om e prea neprihănit, respectiv fals, când îi judecă pe alții?
său. Meditați la acest lucru. Nu fi prea neprihănit ca să nu te pierzi. Mai avem de crescut și dovadă că noi suntem încă pe pământ. Mai avem de crescut. Și mai ales dovada cea mare că Domnul încă n-a venit. Că dacă generația noastră a fi fost pregătită, El venea. Noi nici n-am așteptat destul, dar în mod cert n-am grăbit venirea Lui. Și este de datoria noastră să fi grăbit venirea Lui. Amin? Bun. Un alt lucru care mi se pare că e important, azi dimineață, înainte de a pleca spre, am deschis Scriptura, s-a deschis la Luca 19:10. Am tresărit puțin, fiindcă asta a fost prima mea predică atunci când nici nu eram botezat, lângă Liviu Ola, la Timișoara, în 71, și era Luca 19:10, Zacheu. Și acolo vorbele sunt astea, Fiul omului a venit în lume să caute și să mântuiască tot ce era pierdut. Tot ce era pierdut. Așa traducea Olaf și așa o las și eu. A venit să caute și să mântuiască tot ce era pierdut. A fost o amintire pe care o păstrez pentru că a fost deosebită. Fiul omului a venit și după mine, a venit și după dumneavoastră, a venit și după Nelu. A început ceva deosebit. Păi l-ați cunoscut, poate și dumneavoastră v-a făcut un fault, nu știu cine, el sau altul. Dar în orice caz, în fiecare om mai există un om. Și acest om trebuie să se arate, să se elibereze, să devină cunoscut. Am fost și nu mai sunt ce am fost. Prin harul lui Dumnezeu sunt ceea ce sunt. Am fost o stârpitură, am fost un pierdut, am fost un nevrednic, dar Fiul lui Dumnezeu s-a îndurat și m-a făcut fiu și m-a făcut și moștenitor, slăvit să fie numele Lui. Și în curând nu o să mă mai cunoașteți. Biblia spune, când voi fi îmbrăcat în slavă, în faptele neprihănite ale Sfinților, în inul subțire, va fi greu să mă mai cunoașteți. Acum, neprihănirea lui Dumnezeu este această trăire în faptele pregătite de Dumnezeu pentru noi. Nu e un lucru pe care ți-l confirmă biserica, ești neprihănit sau după mintea noastră ești foarte bine. Nu, faptele neprihănite ale Sfinților sunt umblările în voia, sub călăuzirea, sub îndrumarea lui Dumnezeu direct. Aleluia! Nu ce ni se pare nouă este grozav, ci ce ne-a spus El este desăvârșit. Să umblăm, se ruga psalmistul, ajută-mă să trăiesc în neprihănirea cerută de Tine. Și asta e o lucrare între El și om. Între El și om. Scaunele omenești de judecată te judecă. Nu așa trebuie să faci, altfel trebuie să faci. Care este altfel? Domnul mi-a poruncit aceasta și este absolut excelent. Pot să vă spun până unde merge Dumnezeu? Când a căzut Ierusalimul, era un proroc în Ierusalim pe nume Ieremia, colosal proroc. Mai era un proroc în Babilon, alt colosal, Daniel. Și totuși Domnul a lăsat să cadă Ierusalimul, să fie pângărit templul, să fie luate odoarele. Și apoi, El n-a pierdut bătălia. Oamenii au pierdut bătălia. Ei singuri și-au făcut-o. Dar a mai ridicat un proroc pe nume Ezechiel. Și a arătat lui Ezechiel, fii atent. Dezastru la Ierusalim, dezastru aici, starea teribilă, grozav de rea. Dar eu am toată puterea în cer și pe pământ. Mărit să fie numele Lui. Și a arătat lui Ezechiel ce armură are El, ce armie are El, ce fături are El, ce șanse sunt pentru pământeni să se unească și să se sincronizeze cu chemarea Lui și cu intervenția Lui. Și Ezechiel a căzut cu fața la pământ și a spus, gata, m-ai cucerit. Și apoi Domnul duce într-o vale unde erau foarte multe oase împrăștiate. Nu era un cimitir, oamenii n-au fost îngropați după datini, dar Domnul i-a spus, crezi tu că starea asta, oasele astea, pot să învieze?
se poate schimba soarta lor? Erau moarte, nu mai avea nici carne nimeni, tot nu erau mușchi, tot era pierdut și împrăștiat. Răspunsul lui Ezechiel a fost: Doamne, Tu știi, eu nu știu ce se poate face. Domnul spune: vorbește cum îți spun eu. Și el spune: am vorbit cum mi s-a poruncit. Și am spus: oase uscate, ascultați cuvântul Domnului. Și a început să se adune os lângă os, să se facă trupuri, trupuri, trupuri. Dar erau tot moarte. Domnul spune: dar n-au viață. Poruncește Duhului să intre în oase. Am poruncit și oasele au devenit o mare oștire. O mare oștire. El are toată puterea în cer și pe pământ. Sorry, frate Lindie. Un vânt mare, nu? Poate că înviază toate, toate păturile aici și le umple el de, de putere și de duț. Trecem peste asta, dar nu vă mai țin loc. Ok? Trebuie să mă pun în fața furtunii aici. N-a fost furtună. Dar Domnul spune, iată că v-am dat și dat autoritate să călcați peste toată puterea vrăjmașului, inclusiv peste boli, inclusiv peste șerpi și inclusiv peste moarte. Primul gând care mi-a venit când am aflat că Nelu a plecat, a fost: păi ce să, de ce să nu-l înviem? Că îl iubesc copiii, de ce să nu-l chemăm la viață? Și cuvântul care a venit spre mine a fost ăsta din Ezechiel 37. Și apoi a mai venit acela cu, din 2 Cronici, în care Ilie negociază cu Dumnezeu învierea fiului văduvei. Nu necăși pe văduva asta, a fost o femeie de treabă, dă-i copilul înapoi și Dumnezeu i-l-a dat. Și dacă în vremea aia a fost posibil, înainte de Hristos, după Hristos, lucrul ăsta e aproape imperativ, absolut imperativ, mărit să fie numele Lui. Dacă suntem ai Lui, suntem favoriți și avem stăpânire peste toate lucrurile. Iată că v-am dat autoritate peste toate lucrurile. De ce nu l-am chemat pe Nelu la viață? Nu ca să dați certificat că mi-am venit în fire sau minți. Nu mă interesează asta. Nu l-am chemat pentru că, în general, în viații din Scripturi au fost toți oameni tineri. Fiul văduvei din Ain, fica lui Iair, Eutichul lui Pavel. Am fost mereu la Elisei, a fost fiul Sunamitei, foarte copil. În Sarepta Sidonului a fost fiul acelei văduve. Am zis că e mai bine pentru Nelu să meargă la Domnul. Dar cred că ar trebui să vă hotărâți și dumneavoastră să fiți o mare oștire pentru el și să lăsați ca Duhul să călăuzească. Nu vi s-a făcut nicio nedreptate. Dumnezeu face numai lucruri desăvârșite. A venit vreme. A venit vreme. Nelu a plecat aproape ca un snop strâns la vremea lui. A suferit? Well, suferința asta nu a dorit-o el. Suferința nu este o boală. Boala este o boală și suferința este ceva voluntar. Dar Nelu a avut timp de meditație, de gândire. Nu știu dacă v-am spus vreodată asta. Vorbeam cu pastorul Ștefănuț și a fost exact după cutremur. Și a spus: băi, dar ce greu să fi fost să cadă o grindă pe tine și să stai sub grindă până vină ăștia sau să mori după ce ai stat 2 săptămâni sub o grindă din cer, din blocurile astea mari peste trupul tău. Și Ștefănuț mi-a spus: nu. Dacă stai sub grindă mai multă vreme, înseamnă că ai timp să te întorci la Dumnezeu, să te părere și să fii gata pentru El. Nu e ideală plecare, dar este importantă ajungerea, destinația. Și destinația se bazează pe Domnul Iisus. Fiul omului m-a căutat și pe mine. Am să vă spun niște versuri, pentru că sunt obișnuit să vorbesc la momentări aer liber. Din Costache Ioanit spunea despre un tâlhar care a ajuns în cer și el spune: pe când Edenul slavei e de atâta freamăt plin dintre stele către poartă, vine încet un pieț străin. Ochii lui sunt plini de frică, păr în frunte, fața subtă, peste trupul plin de sânge, poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu?
îi spuse unul dintre îngerii străjeri. Cine ești? Îl mai întrebă Gospodin cu ochi severi. Eu? Eu? Răspuns în ce străin sunt? Un păcătos din lume, un ticălos din lume. Nu știu să fi fost păcat, să nu fi făcut în viață. Am ucis, am jefuit, de copil m-a prins o vrajă de pahar și de cuțit, mă țineam ascuns în peșteri și pândeam pe cei bogați, sângele curgea ca apa, apoi galbenii prădați mi luau toți cârciumarii și femeile pierdute și cădeam în zori pe o vale, între brustul și cucute, mai vrei? La altar n-am adus jertfă nici o mierlă de când sunt, n-am știut de rugăciune, n-am avut nimic asfânt, o putere de balaur, îmi da brânză, să-mi iau să cer, într-o gură de întuneric, plăcări vii, într-un crat. Se uită într-o zi străină, iar apoi încerci ochi. Da, acolo, acolo, dar ascultă, înainte de a muri, o sândit fiind la moartea cea mai grea și blestemată. Situit pe lemnul cruce, am văzut murit de o gloată, un profet murind alături. Doamne, nu ca un profet, nu era el om din lume, că sub fruntea de nămet, îi plutea în ochi o pace și o dumnezeire. El mi-a spus privindu-mi fața, azi vei fi cu mine în rai. Și acum o întrebare, un cuvânt pe aia am de spus, dacă tot ce văd e raiul, nu este aici acel Iisus? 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 Iisus e aici în slavă, tot ce vezi îi aparține, dar de ce ți-a cumperi fața? Un botit sau plângi străine? Rogu-te, o vorbă, nu știu cum să-mi spun pojarul. Dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino, poarta e deschisă, Domnul îi vorbește în prag, dar tâlharul și-a țintește ochii lânceți de pribeag. E Iisus acesta, anghel cu veșminte sclipitoare? Părul nu e al lui, nici brâu, nici cămașa de nisoare. Doar privirea plângă ochii, el și-a căzut grămad. Cum și cine ridică ochii lui nu poate să vadă. Doamne, sunt murdar și strânse și-și frânse vorba în dinți. Eu în haină de lumină, eu tâlhar între sfinți. Și luându-l blând cu sine, strălucitul voievod lângă tron, lucându-l zise, el mi-a fost întâiul rod. Și acum să știe oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința. Unul singur nu se ia niciodată. Catolic, am credința republică. Mai sunt și altele, nu? Nu, frate. Credința este darul lui Dumnezeu pe care ți-l dă El. Nu aderi tu pentru că vezi că e calea pe care o poți să o ții cât de cât. Nu, nu. Privire la Hristos, vouă vi s-a dat harul să credeți și un har mai mare să pătimiți pentru El. Adică să trăiești pentru El, să trăiești voia Lui, patima creștină. Nu este spital, nu este morgă, nu este hospice sau casă de bătrâni sau cum era asta? Nursing. Da. Nu. Asta nu e suferința, asta e durerea, asta e necazul, asta e ceva ce trebuie ispășit uneori, alteori trebuie să o iei prin credință și să alungi pe boală, să plece în numele Domnului Iisus. Suferința creștină este când cineva te calcă în picioare și spune mulțumesc, Doamne. Mai citești azi dimineața o meditație a lui Noica și mi-a plăcut de minune. Dacă o prindeți, e perfect. El spune, sunt așa de bucuros când am o experiență proastă în viață. Oricum, e mai bună decât o experiență bună. Pentru că astea sunt preocupările sau suferințele. Și simplu, mă clădesc, mă formează. Lucrează împreună pentru noi o greutate veșnică de slavă. Și persoanele care vreau să fie este Roman 18. Eu suportez că suferințele din plină de acum. Suferințele sunt
să trăiești voia lui Dumnezeu și să oprești, să te lupți pentru ea și să nu voiești alte voie. Nu cum voiesc eu, vreau numai voia ta. Nici a bisericii, nici a partidului, nici a comisarului, nici a nimănui decât voia lui. Socotesc că suferințele din vremea de acum nu sunt vreme, ci să fie puse alături cu... Și bineînțeles ca orice bun baptist, slava viitoare când vine Domnul. Nu, nu, slava viitoare vine în clipa când trăiesc suferințele lui Iisus aici. Instantanee. Mări să fie lucrurile. Nu sunt vreme ce să fie puse alături cu slava viitoare. Și ai în primul rând sufletul tău cea mai mare satisfacție. Uite, mă, am lucrat tot de iar la o agenție socială. Cineva de părinți mai privirea la el și așteptați lucruri deosebite de la el. Asta spunea cea mai mare misiune. Așteaptă lucruri mari de la Dumnezeu. Mari de la Dumnezeu. Aveți o ocazie. Un punct de pornire este plecarea lui. Salutați-l și spuneți: hei, noi vom duce mai departe ce am primit de la tine, mult mai departe, și vrem ca Domnul să se bucure împreună cu tine și noi la revedere să ne bucurăm cum n-am știut pe pământ că există așa ceva. Mărit să fie numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, și acum și în toți vecii. Amin. Toate și-au vremea lor și orice lucru de sub ceruri își are ceasul. Nașterea își are vremea ei și moartea își are vremea ei. Fiecare dintre noi intrăm și ieșim din lumea aceasta de sub soare prin intermediul acestor două porți existențiale, nașterea și moartea. Și cel ce deține cheile este Domnul Iisus Hristos, slăvit să fie numele Său. Pentru fratele nostru, Nelu Ionescu, a venit ceasul plecării. Pentru noi, cei care îi rămânem în urmă, se apropie momentul în care vom așeza în mormânt sicriul cu trupul neînsuflețit. Înainte ca fratele păstor Sorin Sabou să rostească rugăciunea de încheiere, ținem foarte mult ca din partea Bisericii Baptiste Române din Chicago, biserică al cărui membru credincios a fost fratele Nelu și, sigur, primordial din partea familiei, să vă mulțumim tuturor celor care și astăzi ați ținut să le fiți aproape, să le fiți alături. Și vrem să vă spunem că prezența dumneavoastră aici a fost pentru noi și pentru ei o predică rostită fără cuvinte. Un mod de încurajare, un mod de a vă arăta dragostea față de ei. Domnul să vă binecuvânteze. De asemenea, din partea familiei, vă rog să rețineți invitația de a continua să le fiți alături la o masă de dragoste care va fi oferită după ce vom pleca din locul acesta la restaurantul Hibachi Grill, care este localizat în Elk Grove pe strada Bassey Road la numărul 101. Și acum plecăm ființele noastre și stăm în rugăciune înaintea Domnului. Toată încrederea noastră. Mulțumim pentru ceea ce ne-ai arătat când ai înviat pe Fiul Tău din morți. Doamne, știu că
într-o zi ne vei aduce din nou la viață. În ziua de astăzi ne rugăm pentru familia Ionescu, pentru toți cei care sunt aproape de ei. Fii mângâierea lor. Întărește-le credința în tine și ajută-le, Doamne, să calce pe urmele tatălui lor. Însoțește-ne pe toți. Ajută-ne să stăm aproape de tine. Să te slujim cu toată inima până la sfârșitul zilelor noastre. Iar tu, frate Nelu Ionescu, du-te până va veni sfârșitul. Tu te vei odihni și te vei scula iarăși odată în partea ta de moștenire la sfârșitul zilelor.